Sunt o persoană care iubește tehnologia și am integrat-o în agricultură pentru a-mi face viața mai ușor. Am început acum mai bine de 7 ani să integrez tehnologiile performante în agricultură. Am început cu imagini din satelit, monitorizare flotă, analize de sol, toate integrate într-o platformă pentru a face deciziile mult mai corecte și mai ușor. La noi în zonă, temperaturile, în special la cultura de porumb, influențează foarte mult producția și doar unii hibrizi fac față la temperaturi ridicate într-o anumită perioadă de vegetație și asta nu le putem contoriza corect decât prin intermediul unei aplicații. La floarea soarelui am avut rezultate slabe cu hibrizi care nu s-au adaptat climatului. Trebuie avut grijă ca perioada de înflorit să fie într-un regim pluviometric bun și asta o faci numai cu ajutorul tehnologiei statisticilor locale. Avem în zonă probleme cu băltirile, probleme cu elevațiile. Cu ajutorul tehnologiilor le putem determina și putem lua niște decizii dacă într-o anumită zonă unde potențialul de băltire este mai mare să punem o anumită densitate. Putem hotărî dacă o zonă unde potențialul de producție este foarte ridicat să mărim densitatea. Sunt alegeri care le putem face doar cu ajutorul tehnologiei. Ar fi foarte util un instrument, o aplicație în care le poți cumula pe toate și poți lua deciziile dintr-un singur loc.